întuneric, e prea întuneric. Eu nu... Hai că facem după camera. Ce să facem camera? Facem casă. Ce camera? Ce tare, mi sunt și nu pot să văd. Nu. Vedeți, fanii noștri dragi, cât vă iubim noi pe voi. Așa ca fani. Încât stăm noaptea târziu, că noi vara nu dorm, eu vara nu dorm. Că noi vara nu dorm, mă. Dacă noi în română știi ce medie ai avut. Eu la română, păi nu mi-am încheiat asta. Mie nu. Și mi-a ieșit? Nu știu. Pe primul semestru am 9 sau 8. Sunt acolo. Mersi. Sănătate și voi. Sănătate. Sănătate să aveți dacă vă uitați și dacă dați like-uri, dacă dați like-uri. Dă-i like, prietenaș, dă-i like, dă și mie 3 like-uri, dă și mie 3 like-uri, prietenaș, dă și mie 3 like-uri. Dacă nu luați like-uri, dacă nu dați like-uri, luați... Dacă dai dislike. Știți ce? Pentru întrebarea săptămânii ar trebui un like. Nu, știți ce? Dați-ne și nouă. Sau tu. Prietenaș, dă și mie 3 like-uri. Dacă nu v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut, dați-ne un like. Dacă v-a plăcut, dați-ne 2 like-uri. Dacă dai dislike, o să ajungi în ea. Știi cine e Nicușor la Piața Mare? Dă și mie 3 like-uri, dă și mie 3 like-uri, prietenaș. Tu ești cam ca Nicușor. Eu sunt Nicușor la Piața Mare, dă și mie 3 like-uri. Că ca pișa diarie, mă dă coptură galbenă, coptură neagră, mă bag în WC-uri, borăsc, cu apă plată. Gata, oprește-te. M-am oprit. Să moară Morena, de nu m-am oprit. De ce să moară Morena? Morena e urât, e cea mai urâtă femeie pe pământ. Tocmai de aia, prietenaș. Deci, practic, am făcut... Pam, bine că n-ai nimic la tine. O să mori acum. Hai mă că știu să fac bob, ca în CS. Pam. Dai cu stânga, stânga. Cine te pune să fie pietrele? Moarte. Cred că. Cred că moartea. Sărmadia. Dacă mai fac de multe ori cât mă dă cap. Au capul meu. Dacă cineva vrea să ne sponsorizeze și pe noi. Ne ziceți. Noi vom începe, dacă vreți, ne scrieți în acesta, vrem să facem și... Am văzut că nu prea sunt videoclipuri cum să ademenești animale, așa că... Cum să ademenești un animal? Aștept să ți-l aducă Moș Crăciun. La noi, da, la ei, dacă vreți să aflați pentru când vă veți plictisi de Skyblock, noi vă vom spune cum... Nu! Deci, faza e că noi o să, după ce o să terminăm cu Skyblock, o să intrăm într-o mini-vacanță în care o să facem tot serie de Minecraft, dar numai că... Vom face altceva. Ceva cu Island, ceva și secretul nu zice. Ce ești dacă facem Plant vs Zombie? Plant vs Zombie, nu Plant. Gata, e de ajuns. Plant vs Zombie. Vrei să nu fie asta. Plant vs Zombie, zomba. Deci dacă gata, cineva Alex, care... e de ajuns. Da. Da, mai fac ceva. Nu mai face, gata. Dacă este cineva care știe că poate să ne sponsorizeze și ar vrea, Alex, este binevenit. Dacă vrea, adică ne lăsați un coment cu condițiile care ați vrea să le îndeplinim. Sperăm ca să apară la YouTube, nu ca serial de data trecută care nu a apărut, dar nu-l găsesc. Păi cred că o să... Da, trecut am uploadat. Nu, dar nu-l băgăm la Tequila. Nu, păi da, mă, dar... trebuie să și vorbesc. cătă, trebuie să fie și cătă. Bravo! Gata, că data asta chiar nu face nervi. Cam așa. Nu. Oh, ce grea e viața. Ți-am zis să bagi trânașchiopul ăla. Ce-mi și să bag. Tu trânașchiopul e cu ghinia.
Vine, Alex. Da. Vreau și eu. Îți distrugi ficatul, copile, nu mai bea cola. Nu, că mi-e curăță. Ce curăță! Mi-e curăță din mății. Să faci clismă cu cola. Deci mi-a ieșit pe nas. Mai vine la câine ăsta, e pagubă, că latră. Deci ăla nu de pe platforma asta de bun. De ce îl încuiem? Îl încuiem și ăla. Întâi trebuie să fac niște. Ești cameră și... Bă, citește-și, mă, pe mine. Gata, Alex, că după mor, că te știu. Ajung? Da, ajung. Deocamdată da. Dacă nu ajung, mai ajung. Mi-e frică să stau singur acasă, de-aia vin la tine. Dă și mie 3 like-uri, mama e la spital. Alex. Mama e la spital, dă și mie 3 like-uri. Dă-mi și mie 3 like-uri, prietenoși. Prietenoși, Nicșor de la Piața E Mare. sora lui la spital. Dar mă, Igor, costul meu acasă. Nicșor de la Piața... Nu aia mare. Totuși, eu cred că merge mai bine replica asta. Dați like Dă și mie 3 like-uri, Dați prietenoși. like pentru 3 like-uri. Sau dați like pentru sora mică. Nu, dați like, prietenoși, dă și mie 3 like-uri, prietenoși. Și Nicșor de la Prăi, la aici tot mi-a Bă, băgat. dar nu suntem bă săraci. Bagă și mie 3 covriguțuri, atâta. Hai, Alex. Eu nu mi logez like-uri, eu le cerșesc. Să fie clar, eu nu cerșesc like-uri. Tu te milogești de like-uri. Nu, bă, eu nu cerșesc like-uri, eu împrumut like-uri. Dați și mie un like, vă dau cu dobândă înapoi. Vă dau înapoi cu dobândă. Dobândă, un dislike. Dislike. Dacă dai Un like și dislike. un dislike. Dacă dai dislike, te ajunge. La serialul trecut mi-a plăcut că am luat 4 like-uri. A fost bine de început, dar îl ținem de 2 săptămâni și numai 4 like-uri, serios. Da, deci vă mulțumim pentru că n-a fost niciun dislike și asta e mare lucru. Și vă mulțumim pentru cele 26 de viziuni. Da, cele 26 vizionări. Oricum, chiar dacă nu e mult, pentru noi este ceva. Și vedem că cineva ne apreciază, chiar ne apreciază. 4 persoane. Am văzut și niște Comentarii. Unele mai puțin frumoase și unele mai frumoase, de fapt. De fapt, toate sunt mai frumoase, da? Unul e mai așa. Unul mai de ochi ca celălalt. Cred că a mie mai mi-ajung ăștia mari de aici. Să ne dă... noi am vrea să luăm like pentru noua textură. Le dăm și lor de undeva? Aha, o să faci un link în descriere. Uită-te cât mai e, să vedem dacă ne aruncăm. Aruncă. Mi-e greu să ajung acolo. Alex. Papa. Spider-Man, Spider-Man, Creeper-Man, Creeper-Man, da-na-na-na, Zombie-Man, Zombie-Man. uite-l aici, da-na-na-na. Ei, am uitat intro-ul nostru, știu la special, uite așa, ceva gen. Uite, așa, salut. Vezi că dai în cuț. Da, Alex, nu! da, eu sunt. Crezi că nu mi-e al nostru, că văzut nu mai văzut bani de la. Îl omor. Îl sparg. Da, turbează ăsta și te omoară. Turbează. Mamă, am făcut 300 de creeperi versus 20 de câini turbați. Să văd cine câștigă. Și toți erau ai noștri. Da. Și cine credeți că a câștigat oare? Creeper. Da, știi cum câștigăm? Un câine îl trimitea la creeper și pe ceilalți îi lăsăm. Și lăsăm un cuțu în depozit. Dar știi ce-mi place? Uite. Cuțu, vine aici. Cuțu, vine aici. Cuțu înacolo. Cuțu. Dai drumul. Lasă să vină. Fugi. Lasă-l acolo, hai. Hai mă, vină. Uite cum latră și ce face de... ce mută de power la care. Câinele Nicușor la Brăila, știi cum face câinele Nicușor la Piața Mare? Ham. Ce câine ai, Alex? Eu? Nu că e mic. Eu am 2 lupi și Și eu mi-am acum lup dresat, vaccinat, pașaport, buletin, de toate. Păcat pișa diarii, mândării, un măsgă, coptură galbenă, coptură neagră, veciuri, mă bag în veciuri, mă bagă tomberoane, borăsc, apă plată.
Cu Morina Friginaș. Da. Nu uita să mai respiri. Like. Dacă dai like, vei avea orgasme multiple. Ne dați like, scrieți numele și veți primi un cadou. 2 palme peste. Gata, e de ajuns, Alexe. Mai ai și în spate? Nu m-am spus spate. Da, uite, le-au furat Clipper. Clipper în costum. Promit că data viitoare o să caut un skin de Moș Crăciun. Vreau un skin de Moș Crăciun, chiar vreau. Să vină Moș. Alex, bagă și termină șchiopul ăsta că-l pierzi. Da, e prea șchiop. Și benghina mea. Ups. Ce era aia? Ce era aia? Ce? Nimic. Nu s-a întâmplat nimic. N-a spus nimic. Da. Ești prost. Nu, n-a Ce spus făcuși? nimic. Eu nu mă uit, vorbesc serios, ce făcuși? Nimic. Nu, dar nu folosi. Nu folosi. Pe cuvânt nu folosi. Doar apăsai din greșeală ca să se activeze. Dar noi nu folosim. Ce de nu folosim? Ce mă? Ai vrea să resetez acum video? Nenorocitele cât m-am muncit eu aici. S-ar putea să nu mai ajung asta. Serios, Alex! Da. Ce? Pune de acolo. Ce s-ar putea să ajung? Video ăsta pe YouTube? S-ar putea. Mă, să poată, e bine, dar să pute e rău. Să pută și să pută. Că pută, carumbii, tehnologie, Apă plată morena. traume, Adu director. apă plată morena.